Cred că așteptați de mult acest tip de episod, un episod Full HD cu top 5 jocuri din ce a mai rămas din această lună. Și eu zic mai pe scurt, să-i dăm drumul. Salutare prieteni, astăzi vă prezint top 5 jocuri noi, jocuri incredibile, jocuri de acțiune, ce să mai, cele mai tari jocuri din luna septembrie. Să începem cu numărul 1, Gang War Mafia. Jocul Gang War Mafia este bazat pe clanuri, mafie, crime, împușcături, răscumpărări, un joc shooter cu un scenariu extraordinar. Spre mirarea mea, jocul a devenit foarte jucat în scurt timp de la lansarea acestuia și este catalogat un joc pentru cei ce au peste 18 ani. Jocul are un număr de peste 5 milioane de instalări pe telefoane ce rulează versiuni de Android de la 4.0 până la ultima versiune. Un joc cu o strategie interesantă de a te captiva în misiunile care mai interesante. O mulțime de arme care trebuie cumpărate după strângerea sumelor de bani de la misiunile respective. Îl recomand cu încredere să-l jucați și voi. Trecem la un joc la fel de tare numit Cover Fire. La fel ca și jocul de dinainte, este clasat un joc pentru persoane ce depășesc 18 ani. Un joc din punct de vedere al graficii, un joc bine realizat cu multe efecte precum arătarea din profil al glonțului ieșit de pe țeavă până când îl lovește pe inamic, reculul armei, efecte sonore și multe altele ce fac acest joc unul extraordinar. Jocul este bazat pe o armată care trebuie să salveze diferiți prizonieri capturați în care vei duce o luptă lungă cu adversarii pentru a-i salva. Jocul Cover Fire are deja un număr de peste 5 milioane de instalări și se poate juca pe telefoane ce rulează versiuni de la 4.1 până la ultima versiune. Jocul cu numărul 3 este unul dedicat românilor numită Dacia 1300 Simulator. Care dintre voi mai știți de bătrâna noastră Dacie? Fiind mașina românului care a făcut furori bazată pe cât de ușor este de întreținut, iar dacă ai și o sârmă la tine, reușești să o repari foarte ușor. Iată că acum și cei care au trecut de anii respectiv perioadei de a conduce o Dacie, acum pot să o încerce în acest joc, plimbându-se prin București, sărind pe diferite râmpi, de a se plimba pe lângă monumentele României, cât și de a intra cu mașina în Casa Poporului, unde, ca să vezi, te trimite în spațiu. Exact precum și parlamentarii din ziua de azi. Vorbesc așa de mult de visez că ești în spațiu. Ce pot să spun despre acest joc? Este gândit și proiectat de către un român. Însă, din ce cred eu, o părere sinceră și constructivă pentru cel ce a realizat acest joc este că mai are ceva de lucrat la el. Sunt multe bug-uri, efectele de amortizoare nu sunt, de te face să crezi că mergi plutind și la curbe și la frâne. Practic, mașina nu se mișcă ca în viața reală, însă spor la treabă cu următoarele actualizări. Un joc interesant care merită jucat pe termen lung, iar în viitor, când va fi actualizat, să nu te mai dezlipești de el. La jocul cu numărul 4 deja trecem la un alt nivel. Jocul se numește Gun War. Un joc multiplayer de acțiune și SF în același timp în care te lupți cu roboți, oameni și diferiți androizi care încearcă să te doboare. Jocul este unul interesant și vă recomand să trageți și voi un ochi pe el, mai ales că nu ocupă mult, undeva la 100 de MB și se poate juca și pe telefoane ce rulează versiuni de Android de la 4.0.3 până la ultima versiune. Are o grafică ok, pot spune. Am văzut și mai bune, însă la spațiul pe care îl ocupă nu am văzut. Jocul are un număr de peste 5 milioane de instalări. Ultimul joc cu care practic chiar am rămas cu el pe telefon de-l joc zilnic se numește Last Day on Earth Survival. Un joc foarte tare. Practic ești un om singur pe un teren cu o mașină defectă, în care trebuie să supraviețuiești realizând diferite misiuni de a trăi, precum de a aduna diverse obiecte de prin zonă, de a le realiza precum ai fi în evul mediu. De la cuțite din piatră, topoare din bețe și pietre, vânarea animalelor cu diferite sulițe, ce să mai, un joc foarte tare. Cu cât realizezi aceste misiuni, începi să-ți upgradezi sculele și uneltele în unele din ce în ce mai apropiate de epoca noastră modernă. Jocul are un număr de, și nu greșesc, peste 50 de milioane de instalări pe telefoane ce rulează versiuni de Android de la 4.1 până la ultima versiune. Ce pot spune? M-am distrat cu aceste jocuri extraordinare, așa că vi le recomand și vouă să le jucați.
Nu uita să mă susții cu un like și o distribuire pe rețelele de socializare cu acest episod cu top 5 jocuri noi. La revedere!